Vești proaste pentru polițiști. Șefii le interzic să mai transmită informații despre cazurile la care lucrează prin intermediul aplicațiilor WhatsApp și Facebook de pe telefoanele mobile și tablete. Din rațiuni de securitate, agenții nu mai au voie să trimită nici măcar fotografiile celor pe care îi urmăresc în timp operativ. Reprezentanții polițiștilor le cer atunci superiorilor să le pună la dispoziție mijloace necesare ca să poată primi și transmite informații vitale în timp real. În iunie, când un polițist din Lugoj a fost omorât, ucigașul său a fost dat în urmărire pe WhatsApp. Susțin agenții care au primit acum ordinul să nu mai folosească aceste aplicații de comunicare pentru a transmite informații legate de serviciu. Ordinul a fost dat de șeful structurii de securitate și după ce fotografii cu un polițist înjunghiat la Suceava ar fi ajuns în mediul online, furnizate tot de un polițist. Pentru oamenii legii, aceste aplicații sunt însă vitale. Am avut situații, cel puțin în București, în care autorul unui accident care a părăsit locul producerii a fost prins în 8 minute, în 16 minute. Vă dați seama ce înseamnă asta pentru un moment operativ și totul a fost făcut cu sprijinul aplicațiilor, pentru că am putut instant să transmitem fotografia tuturor colegilor. Sunt grupuri pe țară, grupuri pe diferite moduri de operare, spargeri, înșelăciuni, știu eu. Aceste grupuri vor fi considerate ilegale, la fel și schimbul de informații operative. Pentru prevenirea unor incidente de securitate s-a reamintit polițiștilor că este interzisă transmiterea de informații clasificate prin intermediul echipamentelor mobile și a aplicațiilor mobile, precum Facebook sau WhatsApp. Polițiștii spun că îngrijorările șefilor sunt justificate, însă ar trebui să le asigure tehnologia necesară pentru ca informațiile secrete să nu ajungă unde nu trebuie. În niciun caz nu avem echipamente care să ne sprijine sau să ne ajute în ceea ce privește schimbul de informații, de fotografii, de documente. Potrivit unor surse oficiale din Inspectoratul General al Poliției, această restricție vine și din pricina faptului că în țară unii dintre polițiști și-ar fi organizat asemenea grupuri profesionale pe WhatsApp la care și invitau și nevestele. Ba chiar că la un moment dat un subofițer de poliție ar fi împărtășit pe un asemenea grup de WhatsApp programul de lucru al colegilor săi, iar soția uneia dintre ei ar fi aflat că soțul nu ar fi fost la muncă într-o anumită zi, așa cum afirmase, ci în cu totul altă parte. Polițiștii care nu vor respecta ordinul își pot pierde dreptul de acces la informații clasificate și pot fi amendați cu 10.000 de lei. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.